Bună ziua, colegi! Iată că a trecut încă o săptămână și haideți să vedem din punct de vedere energetic care sunt concluziile de bază ale acestei săptămâni care a trecut și vă spun că au avut destul de multe evenimente interesante. Iarăși s-a scumpit gazul. Aflăm că Republica Moldova deja procură gaz cu circa $500 mai scump pentru luna august și vom plăti în această lună circa $1.500 per mie de metri cubic gaz pentru gazul livrat de Gazprom. Aceasta este destul de mult, este destul de scump pentru Republica Moldova. Deja Moldova Gaz s-a adresat către ANRE pentru a se scumpi tariful pentru gazul natural livrat consumatorilor. ANRE a ridicat acest tarif, clar că nu cu atâta cât a cerut Gazprom, cât a cerut Moldova Gaz, însă trebuie să înțelegem un lucru foarte clar, că această scumpire nu este ultima și vor mai urma scumpiri atât în această vară și vor urma scumpiri cât și până la sezonul de încălzire. Pentru că, cum s-o cut și cum consideră unii experți, deja la acest preț de procurare al gazului natural, tariful ar trebui să fie de circa 40-42 de lei, ceea ce este foarte și extrem de mult. În același timp, Republica Moldova deja a primit primul tranș pentru suport al vulnerabilității energetice de circa 50 de milioane de euro. Haideți să vedem, este suficient aceasta sau nu, deci acest tranș, acest ajutor din partea Uniunii Europene, atunci când Republica Moldova deja se cunoaște că, datorită scumpirilor de cost la gazul natural, va plăti cu 1 miliard și jumătate mai mult, 1 miliard și jumătate de euro mai mult decât ceea ce se plătea în anii trecuți. Deci aceasta este clar că este insuficient. Cât privește Europa, însă și Europa are suficiente și multe probleme la capitolul gaze. Țările Uniunii Europene au încercat să ajungă la un acord, dar încă nu s-au putut înțelege cu toate, ca să reducă consumul de gaze cu circa 15%. Unele țări nu pot reduce acest consum de gaze, deoarece au industrie dezvoltată, au servicii puternice care consumă destul de multă energie și nu pot fi trecute atât de ușor la zero. Tot în Europa, tot din acele probleme care s-au iscat din cauza gazului, este și nelivrarea turbinei. Deci nelivrarea acestei turbine care va pune în funcționare Nord Stream, deci conducta de gaz prin care se alimentează Uniunea Europeană, a adus deja la o scumpire de circa 10% a gazului natural pe piețele europene. Între timp, ce fac ai noștri? Ce se face în Republica Moldova? Expertul Vyacheslav Ioniță a propus să cultivăm masiv salcea energetică. Ba chiar a adus niște calcule în care arată că cultivând masiv pe foarte multe are și terenuri salcea energetică, ne vom acoperi practic total consumul de energie. Știți, asemenea calcule le făceam și noi cât eram la universitate, unde arătam care este potențialul total dacă am utilizat toată biomasa din agricultură, dacă am utilizat toată biomasa din păduri, dacă am utilizat toate rezidurile agricole și așa mai departe. Deci vreau să spun că la momentul actual deja biomasa este utilizată pe larg, în special în sectorul rural, pentru încălzirea caselor. Dar există și unele limitări. Noi nu putem utiliza biomasa, spre exemplu, pentru încălzirea orașelor mari, precum Chișinău, Bălțul sau alte orașe care există încălzire centralizată sau chiar pentru cele blocuri de locuit. Nu putem utiliza biomasa de asemenea și în industrie, pentru că necesită o schimbare sau o retehnologizare totală, ceea ce este iarăși destul de scump. Deci această biomasă are limitări. Și putem să ne amintim și programul Energie și Biomasă în Republica Moldova, care de asemenea a avut suficiente limitări care nu au permis și creșterea la o scară foarte largă a acestuia. Deci, dar această idee i-a plăcut foarte mult domnului Spânu, care a propus să creștem masiv salcea energetică și chiar să ne încălzim cu coaja acestei salci energetice. Vom trăi și vom vedea ce va fi și mai departe din această idee. Între timp, deja, odată cu scumpirea tarifelor, va veni și noile facturi. Deja oamenii sunt amenințate și întreprinderile că vor fi deconectate. Aceasta este un lucru foarte negativ pentru multe întreprinderi și pentru mulți oameni. Deja Moldova Gaz are dreptul să deconecteze, deja se trimit scrisori de scoatere a datoriilor din partea oamenilor. Ce va fi mai departe este de asemenea foarte interesant, dar este și sumbru, pentru că mulți oameni și multe întreprinderi vor falimenta pentru că nu pot acoperi acest consum de gaze și nu pot acoperi acest tarif foarte mare și deci producția noastră devine neconcurențială, iar deja unele întreprinderi, prima întreprindere care și-a anunțat că se închide deja săptămâna aceasta este Maconul, care are o istorie de peste 100 de ani la noi în Republica Moldova. Iată așa este situația acum. Între timp, Maia Sandu
a vizitat România și împreună cu omologul său român, cu Klaus Iohannis, au discutat care este situația. Maia Sandu și acolo a reiterat poziția noastră a Republicii Moldova că suntem foarte vulnerabili și avem nevoie de ajutor și a cerut ajutor în caz că Republica Moldova va avea nevoie de ajutor economic, militar sau energetic. Stipul de acesta. Interesant, din ce considerente Maia Sandu consideră acest lucru, pentru că conform contractului cu Gazpromul, anume Republica Moldova este partea care nu și-a îndeplinit obligațiile, în special în ceea ce privește cu auditul datoriilor, despre care s-a discutat foarte mult încă în perioada octombrie-noiembrie, care sunt aceste datorii, și totuși Republica Moldova nu a ajuns încă să găsească o soluție sau să găsească o companie, partener, care să facă un audit al acestor datorii și să dăm un rezultat final, pentru ca să știm ce datorii totuși avem noi față de Gazprom, să încheiem odată această discuție. Iată că aceasta nu s-a făcut și contractul acesta pe livrare de gaze cu Gazprom, el poate fi reziliat în orice moment de către Gazprom. Cu toate acestea, Republica Moldova încă nu a manifestat un interes, cel puțin la nivel de șef de stat sau la nivel de politicieni înalți, interes de a modifica sau de a renegocia contractul cu Gazprom. Întreaga societate, foarte multă lume, spune că haideți să renegociem acest contract, deoarece este un contract cu foarte multe lacune și este un contract care nu este convenabil Republicii Moldova. Și plus la aceasta, el poate fi reziliat în orice moment. Natalia Gavriliță, domnul Spânu, am văzut chiar și domnul deputat Păpșoi, a renegocia acest contract cu Gazpromul, deoarece aceasta, după vederea lor sau după viziunea acestor politicieni, ar însemna cel puțin o lipsă de demnitate și acesta este prețul independenței noastre. Eu aș vrea să întreb, care preț al independenței și cine plătește acest preț al independenței? Îl plătește bunicuța aceea dintr-un raion Iediniț, dintr-un sat care nu va avea cu ce să-și încălzească casa pentru că s-au scumpit și lemnele, s-au scumpit și gazul, totul s-a scumpit și pâinea? Cine plătește acest preț al independenței? Sau îl plătește familia vulnerabilă care stă într-un apartament în Chișinău și care nu va putea să plătească acum căldura care va veni cu siguranță de 2 sau 3 ori mai scumpă? Deci, și aș vrea să mai întreb acum tot pe acești politicieni. Deci, noi plătim sau, cum spune, prețul independenței sau, cum au spus ei, susținem agresiunea rusească împotriva Ucrainei dacă negociem cu ei. Cum o susținem mai tare sau cum această agresiune o plătim mai mult? Plătind câte $1500 per mie de metri cubi sau plătind un preț mult mai jos, spre exemplu cum îl plătește Ungaria sau cum îl plătește Serbia, cu circa $350-400 per mie de metri cubi. Deci când suntem noi cei care plătim sau susținem această agresiune rusească împotriva Ucrainei? Deci sunt niște întrebări care ar trebui să le dea, cred că, întreaga societate și toți trebuie să ne întrebăm ce facem mai departe. Cred că ne mai așteaptă încă alte scumpiri, mai ales având în vedere că pe bursele internaționale prețul la gaz că este într-o permanentă creștere și avem deja bătute recorduri de peste 2000 de euro per mie de metri cubi. Sperăm că avem totul bine înainte și că măsurile care vor fi luate de către guvernare vor avea și un efect pozitiv asupra noastră tuturor, asupra populației. Numai bine tuturor!